Nerul interior de la portiera șoferului era rupt. Mihai Tudor, o stea. Atenție mare cu acești hoți. Am fost cu 3 mașini la ei, am plătit cât au cerut și nici măcar nu au înlocuit piesele care le-au trecut în factură. Hai să băgăm mașina înăuntru și să vedem dacă aceste review-uri sunt adevărate, pentru că la finalul acestui clip știți bine că trebuie să las un review de 5 stele, fără să mint, pentru fiecare dintre serviciuri. Bună ziua! Nu vă supărați, am și eu o programare la ora 9 și un sfert cu un Peugeot. Ai avut-o. Salut. Salut! Poți să o mai las acum sau e prea târziu? Poți să o mai lași, nu problemă, dar trebuie să termin cu teu și după papa ta. În cât timp pot să vin după ea? Mâine? În 3 ore? Dacă s-o 4 legat. ore? Da, nu stau după ea. Sau în cât timp crezi că ar fi gata? De din cele ai. Climă, cred. În dreapta și pe stânga. Să treacă de linia continuă să nu... Uite, evident, de ce sunt obișnuit să ridic geamurile la Ferrari? Sunt aproape la fel, la Ferrari sunt efectiv centrate, aici vezi că sunt puțin în dreapta. Hai să lăsăm mașina și să vedem ce se întâmplă. Ca observație, m-a recunoscut, deci nu știu dacă o să ne trateze mai bine sau mai rău. Sau să vedem dacă ne umflă la prețos. Salut, uite! Am lăsat Peugeot-ul la service, acum urmează să mergem cu G-Class-ul la reprezentanța Mercedes din Pipera și sunt curios cum o să ne trateze acolo, mai ales că mașina asta este un AMG, deci teoretic este puțin mai pretențioasă. Haideți acolo și să vă arăt ce review-uri de ostea am găsit la ei. Și până când ajungem la reprezentanța Mercedes, haideți să vă explic ce problemă am cu mașina. Ce-i drept, mașina asta a fost foarte bună cu mine de când am luat-o, nu a avut nicio problemă. Singura chestie dubioasă este că îmi arată acolo că serviciul este overdue de 558 de zile, care înseamnă un an și ceva. Ideea este în felul următor. La mașina asta și la mai orice altă mașină în general, nu neapărat de-astea mai pretențioase, Sport, AMG sau M-uri sau de-astea, schimbul se face la vreo 10.000 de kilometri sau un an. Eu am încercat să fac schimburile la mașini la 10.000 de kilometri, că m-am gândit că pe termen lung o să mă coste mai puțin să fac schimbul mai des decât să repar chestii la mașină. Pe lângă asta nici nu merg atât de mult cu mașinile, deci mi se pare cât de cât echitabil, dar mașina asta, spre deosebire de toate celelalte Mercedes-uri, nu ține minte când îi faci schimbul. Și vedem că ultimul schimb la mașina asta a fost făcut la 56.000 de kilometri, iar acum avem 61.700, deci nici măcar nu au trecut 10.000 de kilometri, au trecut vreo 5.000 de kilometri, dar se apropie un an. Și pe lângă asta, ultima oară când am fost la reprezentanță, mi-au făcut o rechemare ca să-mi repare ceva pe gratis la mașină, așa că de asta mergem acum să facem revizia. Teoretic, mașina asta putea să stea lejer până în septembrie-octombrie, adică când am luat-o eu, pentru că ea n-a fost deloc mersă de când i-a fost făcut serviciul.